Lidl ne-a pregătit din nou o surpriză minunată, aceste băuturi mojito pe care le găsiți direct în congelator la Lidl. Aceste băuturi vin în 4 pahare de plastic și sunt înghețate, așa că trebuie să le scoateți de la congelator și să le lăsați puțin afară pentru a se dezgheța băutura mojito, iar apoi o puteți zdrobi gheața în pahar și să savurați direct din paharul de plastic sau puteți să-l transferați într-un pahar de sticlă și să-l ornamentați cu puțin lime. Această băutură este extraordinară și perfectă pentru zilele călduroase. Nu uita să te abonezi și să-mi lași un like. Pe curând! Pa, pa!